Salutare lume, ce mai faceți? Eu sunt Edi împreună cu Ștefan, care e cel online ca mine. Și jucăm acum Dungeon Rampage, parcă așa se numea. Eu vreau să-l ajut pe ăsta, duta asta mică, care am 26 level și el are 7, parcă. Hai, vină la primul, la înghețar. Vină acolo. Intrăm pe ăla să ți-l faci, că vin să te-a jucat. Hai că vin. Să-l ajutăm și noi pe el. Să aibă level 26 ca mine și el să mă ajute la... și el să mă ajute la nivele. Am o armă super șmecheră. Acum am primit-o când am deschis două din astea. Uite! Băi! Am și am lag. Dorin, vei apărea pe YouTube. Dorin, ești, stai așa. Dorin, ești român. Dorin, ești român. I-am scris dacă e român sau nu. Asta pare că e englezesc. Bă, lasă-mă și pe mine să omor, că am lag. Bă, stai așa să-mi dau FPS-urile mai mici. Stai să-mi dau pe FPS-urile mai mici. Pe ăsta. Stai că vreau să dau FPS-urile mai mici. Că am FPS-uri lag. Am FPS-uri lag și nașpa rău. Mai video. Bă, stai, unde era ăla? Nu la folder. Unde era ăla? Unde era ăla? Ce ăla? Ăla unde aflai. Unde aflai ăla cu FPS-urile. Unde scrie FPS? Nu mai pare mie de FPS. Acolo unde e... Lasă așa cu FPS lag și după fac eu off camera. Fac off camera. Fac off camera și astea. Mă, dar am luat și mă enervează deci de o să încide episodul. Stai. Bă, am lag eu. Nu poți să-l iei. Pula mea să ți-o bag. Bă, mă enervează că am lag și asta e nașpa rău. Știu pe unde să mergem, vine aici. Bum, aici. Nu știu puterea voastră, ce credeți? Ha! Bă, vine aici să-ți iei asta, să-ți iei cufărul. Vine aici la mine să-ți iei cufărul. Stai așa să fac.